așa. Dar ce să uite la mine cum mănânc, auzi, uite, la păvricul ăsta e fascinată. Vrea și ea păvric. Uite-te și tu că mi-e și milă, mai că vine să-i dau. Să nu te să mai mănânci în fața ei, na? Dar ce să uită la mine să vadă cum reacționez la păcăresc. Ajută să se ridice. Nu că ea vrea păvrigul, degeaba. Ei. Pum, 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 pum. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Așa, bravo, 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 bravo. Unde ai plecat? Unde ai plecat, mă? Și unde ai ajuns?